Salutare, salutare! Bun venit la un nou episod pe canalul nostru. Cei care sunteți noi, nu uitați să dați un like, un clopoțel și un subscribe. Aceasta este mașina mea de poliție. Cred că v-am explicat și în în episodul cu Brawl Stars, care o să postez peste 2 zile sau zi. Aici sunt toate mașinile. Vreau să mai vă zic ceva. Dacă vedeți, aveți o săptămână la dispoziție să scrieți în comentarii dacă vedeți și dacă aveți car parking-ul instalat, să-mi scrieți în comentarii vreau mașina, o să vă arăt eu ce mașină o să vă dau. Cred că o să vă dau pe asta. Nu, 3 mașini o să dau. Locul 1, locul 2 și locul 3. Pentru locul 3 este aceasta. Prinde destul de mult. Prinde 922 și are 700 HP. Așa. Locul 2 o să fie aceasta. Porsche-ul acesta. Locul 1 o să fie aceasta. O puteți face cum vreți voi. Uitați, eu o să dau un reset. Și așa ar arăta. Este un Mustang de mafia Corcubeu, dacă ți-ai auzit vreodată de ea. Da? Și ID-ul meu este... Stai să mă uit. Dacă nu aici. ID-ul meu este să-mi pun pe mașina mea. What? Stai. Ce am văzut eu aici? Mașina mea Chrome, da. Cred că o să vă arăt și cum se fac cu o mașină Chrome, nu chiar Chrome, dar ceva. Deci, uitați, o să încerc pe mașina aceasta. Dați aici la Car Upgrade, dați cu spray-ul acela pe exterior și lăsați pe primul, cu $100. Nu băgați acestea în seamă, oricum o să le scot. Așa, văd? Și ca să Și ca să puteți să-l faceți, uitați, am și făcut, vedeți? Deci trebuie să faceți între două culori. Între două culori de aici. Și ca să fie și așa drabă, o să facem și aici. Uitați așa. Cred. Nu, o să fac un roșu și un roz. Să zic așa. Cum vi se pare? Așa o să fie mașina. Poate o să dau pe aceasta. Porsche, da. Vedeți, am multe mașini. O să mai fac și de acestea. Am și Lamborghini Huracan. Și mașina asta îmi place. Dar nu găsesc mașina mea. Mamă. Uitați. Vedeți, nu are nicio sirenă și pac, gata. Așa, ID-ul meu este 1, aici sus unde scrie Andrei King. ID-ul este 1 7 5 5 3 7 1 7. Aici am mai multe, da. Dăm aici. O să fie, cred că, un episod foarte special. Da. Nu știu dacă v-am mai zis, dar o să vă mai zic o dată. Concursul acesta, care o să dau mașini, va ține o săptămână. Da, ați auzit, o săptămână. Deci, o săptămână aveți timp să-l vedeți, să vă gândiți
și să scrieți în comentarii. Bineînțeles, regulile sunt: dați like, dacă nu sunteți abonați, dați pe butonul de subscribe, dați un clopoțel și o să fiți înscriși doar după ce scrieți vreau să primesc mașină. Bun, sau le-am făcut pe toate și îmi dau eu seama. Am ce să căta mine. Da. Ce să vă mai zic? Sper că vă place. Hai să mai mergem și pe la târg. Dar ce s-a gătat mere. Da. Și sper că ați văzut și episodul acela care mi-a picat crau din Big Box sau Bravo Box, nu mai știu exact. Ce vrei, mă? Nu vreau să-ți cumpăr mașina ta. Da. Și uitați. Deci, hai să vă arăt cam aici, vedeți? Unde este bancnota aceea aici foarte, foarte mică? Sau unde să vă arăt? Uitați aici. Și bulina aceea care tot pipăie, dar se duce altul să iei. Gata, ar trebui să o iei. Vedeți, uitați. Acolo, vedeți? Acelea sunt mecuri, cum este și acesta din stânga mea. Și eu le dețin pe toate. Deci îmi fac de 7000 dacă nu mă duc foarte mult timp la ele. Îmi fac foarte mulți bani. Și da. Domnule, sunteți arestat. Dați-vă jos din mașină. Mamă. Primul fapt. Deci sunteți și voi martori că a făcut așa ceva la poliție. Și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu o să mă întind foarte mult, că dacă mă întind, cred că este ca un live. Deci, pa, nu uitați de reguli și la revedere.